și pot spune cu mâna pe inimă că atunci când un om nu te place sau nu te vrea cu adevărat, poți să aduci luna de pe cer, nu o să conteze, nu o să fie suficient. Așa că dacă ar fi să-ți las un gând la final de carte, ar fi acesta. Nu lupta acolo unde nu e nimic de câștigat. Oricât de mult ai ține la cineva, nu îl sufoca și nu deveni dependent de el. Nu trăi la cheremul altcuiva și nu te transforma într-un cățeluș ținut într-o lesă invizibilă. Nu insista acolo unde vezi clar că nu există reciprocitate. Nu te înjosi pentru nimeni și nu cerși iubirea nimănui. Ai o viață, ai posibilități, oameni sunt peste tot. Lucrează cu tine, cu sufletul tău, învață să fii bine cu tine. Pentru că viața asta nu este despre suferință continuă, nu este despre luptă pentru ceva ce nu există. Dumnezeu nu ne-a făcut ca să trăim în chin. Și dacă viața nu-ți dă greu adevărat, boală, pierderi, tragedii, de ce să ți le creezi singur? Pentru că iubirea nu e suferință, nu e dependență. Iubirea e iubire și atât.